De ce ați venit astăzi la marș? Pentru ce valori militați astăzi? Dacă vorbesc despre mine personal, nici nu-mi închipui ce ar trebui să se întâmple să nu vin eu la marș LGBT, fiind o persoană LGBT activă din Republica Moldova. Mesajul organizației noastre din acest an este: suntem mai mult de 5%, putem aduce un partid în Parlament și vrem să spunem că votul nostru trebuie luat în seamă și că suntem cetățeni acestui stat, născuți aici, contribuind cu taxele noastre la bunăstarea Republicii Moldova și suntem mulți, avem drepturi egale, avem demnitatea noastră și vom ieși în stradă atâta timp cât va fi nevoie să reamintim acest lucru cetățenilor. Ce părere aveți despre interdicția primăriei de a organiza acest marș, faptul că strada nu a fost rezervată pentru manifestanți? De ce s-a întâmplat acest lucru și ce se întâmplă dacă are loc o contramanifestație, un atac? Poliția va proteja manifestanții? Eu nu pot să dau răspunsul cu poliția. Eu cred că dumneavoastră ar trebui să adresați această întrebare lor. Noi am ieșit și atunci când eram împroșcați cu ouă și pietre. Noi oricum vom ieși în stradă, deci asta e. Dar dacă vorbim despre decizia Consiliului Municipal, este una ilegală și eu cred că în vreo 5 ani Moldova va plăti printr-o decizie CEDO pentru această ilegalitate.